And mountain here is called Amadabam, Madablam. the queen of the valley. Yeah. Wisdom goes up. Așa arată o toaletă de lux la 4900 de metri. Imagini cu puternic impact emoțional Și Adrian s-a gândit să doneze sânge aici. Să ne vedeți, să nu plece așa fără să lase și el ceva. Coșuri de gunoi la peste 5000 de metri. Uitați-vă aici trecere ce facem. Aici am avut o porțiune periculoasă cu gheață. Uite, Iuli, dacă nu găsim cazare, dormim în asta. Mergem spre Everest Base Camp. Uităm de soare și ne-am pus aici gelcile, pantalonii, șusetele, bineînțeles alea purtate, le-am lăsat la aerisit la soare, și căciula și mânușile. Și e frumos așa cum stai la gură de nes și vezi cât un elicopter pe geam. Plecăm de aici, de la Himalaya Lodge. Giulica de obicei își face mulți prieteni. Ia uite, aveau și o chestie aici interesantă. Acum am văzut-o. Gata, fără singur Rakshek. Mergem înapoi spre Lobuce și apoi spre Zongla. Ajungem din nou la porțiunea mai periculoasă. Văd că și Iaci sau cai s-au oprit acolo, că nu poate să treacă. Câte pietroaie și sub noi e gheață. Sub toate pietroaiele astea. Opa, alunecă. E gheață pe sub nisipul ăsta. Nu știu cât de mult o să mai vedem vârfurile astea înalte. Poate din trecători să ne mai vedem. Acum coborâm în valea asta și mergem spre Lobuce. Ne apropiem din nou de Lobuce. Giulie zice să intrăm să mai salutăm pe oamenii de acolo de unde stăm noi, de la Park Hotel. National Park Hotel, parcă. Și pe urmă să mergem mai departe spre Zongla. De aici am luat niște apă și am filtrat-o. Văd că de aici trag și oamenii ăștia cu pompele. Deci trebuie să fie ok.
Aici s-au despărțit traseele. Noi suntem pe partea dreaptă, cel de pe stânga este cel pe care am venit acum 2 zile, prin pasul Tucla. Da, trebuie să urcăm pe versantul ăsta. Acolo se vede pasul Tucla, de unde am coborât noi în 2 zile, și oamenii care merg spre Lobuci. Iar noi am venit prin valea asta, trecut râul ăsta care e parțial înghețat și acum avem de urcat. O să ocolim versantul ăsta. Acolo jos în vale se vede Tucla. Nu știu cât de bine se vede, dar lacul ăsta are o culoare incredibilă. Păcat că nu bate soarele în el în tot. E doar aici un colțișor. Oho, avem ceva de coborât aici, în valea asta, și apoi urcăm spre sat. Hai că de aici se vede mai bine tot lacul, ca să vedeți cât de mare e. E enorm. Wow! De acolo venim noi. Aici avem lacul. S-a lăsat frig la umbră. Iar acolo mai în față e Giuli și satul unde trebuie să ajungem. Să vede poteca. Coborâm în valea asta și pe urmă mai urcăm un pic. Se cam lasă ceața. Eu zic că maxim jumătate de oră suntem acolo, în sat. Nu e foarte târziu, dar odată ce s-a ascuns soarele după munte și ne-a învăluit ceața asta, pare că mai e un pic și să întunecă. Ultima suflare spre satul în care ne oprim în seara asta. A fost aici o urcare destul de grea. Pare târziu, dar nu este de-abia 3:30. Uitați de unde venim. Tocmai din valea asta. Și ce s-a întunecat de la ceață. Deși aici soarele pune pe la ora 6. Deja pare că se întunecă. Asta este cazarea pe care o avem ca recomandare. Green Valley Lodge. Ne-a rupt cu frumos ăsta. Wow! Cred că astea sunt camerele pe aici. Am ajuns la Green Village Lodge și ne-am luat un înțeles de ghimbir. E super bun. Abia l-așteptam. Avem aici și zahăr. Adrian s-a așezat lângă foc. Atmosfera aici e super caldă și prietenoasă. În colț acolo au niște cărți și o hartă. Și abia aștept să le explorăm. Deocamdată ne încălzim.
Ne-am lăsat rucsacii aici în sala de mese, să ne scoatem sacii de dormit și o să-i ducem în cameră. Cina noastră deja a venit, comandat la ora 5. Arată foarte bine de albatul lui Adrian. Chiar așa. Și supa mea și pastu, pe care n-am încercat-o niciodată. Super, super bine. Și cam asta e atmosfera de aici, în sala de mese. Au mai venit oameni. Ei deja au mâncat unii din ei. Super fain. Iam. Foarte bine arată. Mulțumim. Ce peisaj fain avem noi pe geam, că nu știu dacă vi l-am arătat aseară. Și pare că iese soarele. Și aici este curtea logiului în care stăm noi. Dar geamurile au înghețat azi noapte. Mie mi-a fost foarte bine, eu am transpirat în fiecare seară. La Adrian a fost un pic friguț. Dar vreau să zic că ne-au dat o grămadă de păturele. Ia uitați câte păturele. 1, 2, 3. Acum am venit în sala de mese. Am comandat 2 șerpastiu și au fost drăguți cum le fac. Avem camera 106 și uitați cât de fain e locul ăsta. Și vreau să vă arăt că aseară nu vreau să mai merg la somn. M-a prins foarte tare cartea aceasta. Foarte fain scrisă. Este despre un alpinist din Slovenia. Foarte interesant. Dimineața, Adrian. De dimineață. Are soarele în față. Ia uitați, ne-au adus oamenii ăștia de dimineață. Că am cerut șerpastu, că am zis că pâine cu prăjită o luăm și acasă. Mai ales că noi nu mai mâncăm ouă. Și oamenii au înțeles. Ia uitați ce bine arată. Iam. Și ne-au adus aici un sos super picant. Și ne-am comandat un hot pot, care pare mai mare ca ăla de ieri. Da. Dar sigur l-ai luat pe la mic? Eu așa știu. Hai mă, că e cartea asta, uite cât e de mișto. Ca aseară, aseară nu vreau să mă mai las din mână. Haideți să vă prezint o carte faină. Este despre Thomas Humar, un alpinist din Slovenia. Și e despre viața lui. Super faină. M-a prins. Este aproape ora 9, plecăm și noi în traseu. Să vedem care e pasul. We went to the other side. Ah, okay. And now we go to Cholapar, but we don't have fight for us. În sfârșit se vede și Adrian. Cred că a stat să filmeze sau ceva. Eu m-am dus mult mai în față. Nu știu, mă simt super energică azi. Îmi vine să alerg pe aici. Sper că și el se simte bine. Ce bine că nu mai bate vântul. Nu prea pot să vorbesc că am o durere în gât destul de rea. Suntem într-o vale între multe vârfuri. Încă n-am reperat care ar fi Cholapas, dar undeva aici în față trebuie să fie. Cum ești? Ziceam că poate mai luăm apă de pe aici, dar e înghețată. Bine că am luat destulă de la cazare. Giulia are cam 1,5 litri, eu am jumătate de litru. Noi văzem că trecem peste râul ăsta, dar am știut că este înghețat. Oho, și e înghețat bine. Nu e chiar atât de bine. Am băgat puțin piciorul acolo. Hai că am super energie, mă întorc. Du-te. E super fain aici. Bravo. Da. Pare că mai vin 2 oameni în spatele nostru. Aici avem râu înghețat în care am mai luat și noi niște apă. După de desubt, dacă spargi gheața, curge apa. Nu știu dacă se vede Iulie acolo mult în față. Am 300-400 de metri în față. Adrian a rămas un pic în urmă. Vedeți să vedem puncticele acolo care vine. Dacă până aici a fost o urcare mai ușoară,
Acum începe urcarea abruptă. De acolo din vale venim. Am mai filtrat un pic de apă, că aici cred că ultima dată când trecem peste râulețul ăsta, Julie mai în față mă așteaptă. Trebuie să urcăm tot bolovanul ăsta mare din față și pe urmă să mergem spre pas. Mai avem și o porțiune de odihnă. A fost o urcare abruptă acolo. Nu știu, am urcat vreo 50-70 de metri pieptiși și s-a simțit. La altitudinea asta deja suntem la 5100 de metri. Și uite, putem să mai luăm apă și de aici. Nu știu, când intersectăm din nou cu râul ăsta. Ajungem la Ghețar. Wow, ce mare e. Și cred că pasul e ăla acolo, în mijloc. Sus. Ia să vedem. Se pare că trebuie să mergem direct pe Ghețar. După oamenii din fața și-au luat. Ce frumos e Ghețarul. Și în spatele sunt Placul și munții și vine Adrian. Cât am Ghețarul. Greu să urci pe chestia asta, mult mai greu decât pare, pentru că este înghețată foarte tare zăpada asta, nu poți să mergi pe ea. Alunești, trebuie să mergem prin valea asta formată. Și asta este gheață, adică nu știu câte, o să fie minus 10 grade afară. Acolo sus se vede deja pasuciul ăla. Mai avem o pantă abruptă pe gheța asta și ajungem. Aproape gata Ghețarul. Se vede acolo sus pasul. Au avut parte de multă zăpadă cu Ghețarul ăsta. Tot urcăm de vreo oră și este destul de abrupt, deși poate nu pare pe filmare. Thank you. Am ajuns în Ciolapas. Aici am găsit inclusiv prize, dacă vedeți, e incredibil și chiar încarcă cu fast. Așa arată view de pe partea opusă. Pe aici vom coborî pe la aceste cabluri. Deja aici nu mai e periculos, nu mai e gheață. Și acolo e Ghețarul, pe unde am venit noi. Am traversat pe tot, fără gheruțe, doar cu pețe de trekking. Și a fost super ok. Avem noroc de vreme bună. Îmi pare rău pentru Adrian că îl doare capul. Eu mă simt foarte bine. Nici nu se putea o zi mai frumoasă de atât. Fără vânt,
Yes, we did some research and Oamenii se duc spre Zongla și spre Everest Base Camp, de unde venim și noi, un grup de 5 oameni. Se traverseze acum Ghețară, am vorbit puțin cu ei. Au zis că au făcut și ei pasul ăsta Ciola și le-a plăcut foarte mult, doar un pas fac. Și că au fost la Gokyo, unde le-a plăcut mult de tot. Aici Adrian are rău de altitudine. Din păcate trebuie să coborâm. Avem free charging, which is wow. Și ia uitați ce view fain, pe care o să-l mai tot filmăm probabil pe coborâre. avem o coborâre destul de abruptă aici, din acest pas. Și să vedeți jos acolo în Vale Poteca. Lui Adrian este foarte rău de altitudine, acum sper să simtă mai bine că începem să coborâm. Și uitați ce frumos e și pe partea aceasta. Și am prins eu asta perfectă, e incredibil că l-am norocos. Ieri n-a fost frig, dar astăzi nu. Astăzi a fost perfect. Cred că am stat o oră în Ciola Pas și ne-am încărcat și dispozitivele. Am coborât destul de mult de acolo din vârf. E destul de tehnic traseul, dar se poate face cu atenție. Urmează să mai coborâm în valea aceasta. S-a lăsat ceața și vom merge undeva în direcția aceea, dar nu se vede. Și o să mai urcăm, coborâm până în sătul cu nostru. Ia uitați cum au făcut oamenii ăștia. Uneori au făcut și trepte aici ca să te ajute. Ia uitați, parcă aș fi, bine se mai mișcă unele, parcă aș fi acasă. Ce vrem noi să transmitem e să nu fiți descurajați și dacă chiar vă doriți să veniți, se poate. Se poate și fără ghid, dacă vă organizați. Și sfatul nostru este să vă luați mai multe zile, pentru că nu știți cum reacționați la altitudine, dacă n-ați mai fost în Nepal, că e total diferit de alți munți. Deci se poate, sau cu ghid și mai bine, dacă aveți buget și dacă vă place să stați liniștiți, să nu căutați cazări. Ghizii de aici sunt foarte calzi și chiar și noi, care nu avem ghid, și dacă îi întrebăm ceva, ajută fără nicio problemă. Hai că aproape am ajuns la bază, tot coborâm foarte abrupt de vreo, nu știu, 30 de minute, 40, 45, nu știu. A fost o chestie foarte abruptă. De acolo de sus venim noi, tot în zigzaguri. Ne gândeam noi așa că e mai bine în sensul în care l-am făcut noi, pentru că dacă vii în sensul ăsta altul ai foarte mult de urcat. Ghețarul este doar pe partea cealaltă. Aici am avut doar stânci și mici porțiuni de zăpadă din asta cu gheață care le-am putut ocoli. Sunt și foarte multe cabluri puse de ei, marcajul e foarte bun, sunt tot pe ăștia galbeni, n-ai cum să te încurci nici dacă e ceață. Și acum mergem spre Dranag, sper că așa se numește orășelul ăla. Da, avem niște dealuri de astea de trecut, urci cobori. Ne-am obișnuit în Himalaya, niciodată nu e plat. E numai în valuri. Wow! Uitați-vă un pic ce munți! Aceasta este coborârea din Ciola Pas, de acolo de sus. Credeam că s-a terminat porțiunea tehnică, dar pare că tot cu pietroaie de-astea mergem. Surprize, surprize, trebuie să coborâm în valea asta. Ia să vedem dacă se mai vede în spate pasul de unde am venit noi. E în ceață acum. E foarte bine marcat. Da, foarte bine marcat. Ce interesant să vede soarele sus acolo peste dealul ăla. Da. Hai afară la zăpadă. Dacă am vrut să fac o filmare interesantă și azi o fac de tot. Ce râzi, mă, acolo? Râzi de mine? Ai fi vrut să cade acolo, să vă vezi craci în sus. Oricum e clar că mai e o oră până la cazare. Da. Că ziceau că 6 ore până la cazare. Step into the light.
Ce efect interesant cu soarele ăsta în față. Și cu bolovanul. Hai chiar o să zică Iuli că eu doar mă plâng. Da, am urcat nene aici. Din valea asta. Până în dealul ăsta. Și acolo ar fi pasul pe care am trecut mai devreme. Hai să vedem ce e aici. Pare a fi un vârf, ceva cu stegulețe. E bine cu ceața asta că măcar nu mai vedem ce urcări vin în fața noastră. Am tot coborât foarte mult de acolo din vârful ăla. Speranța mai e că o să tot coborâm până la cazare, dar acum ne-a obișnuit muntele ăsta. Uite și aici un cămărâu. Deci pe bucata asta de astăzi am găsit foarte multă apă. Dacă avem filtru e super simplu, o să pleci doar cu 1 litru de apă. Da, din păcate nu prea vedem noi ce munți sunt pe aici în jurul nostru, deși sunt niște vârfuri. Ilica a prins puteri. Mă aleargă pe aici. Să vedeți și satul acolo în vale, unde trebuie să ajungem noi astăzi. A început ușor să ningă, dar foarte câțiva fulgi așa. Suntem în Dranag, la Mountain Paradise. Am primit camera 5. Ia să vedem dacă e cineva acasă. Ia. Ia uite mă, era cineva în cameră la noi aici. Uite ce cameră faină. Chiar că e faină. Super curată. Iar avem perna la geam. Oamenii ăștia nu au învățat nimic până acum. Că trebuie să dorm cu capul unde. Cât mai departe de geam. Și aici e curtea interioară, prin care am intrat și noi. Da, arată super bine. Și avem și cuier. Deci arată super bine. Chiar uimitor. Da. Și nu e frig. Și nu e frig. Hai să ne întindem repede sacii Și mergem în sala de mese. și mergem în sala de mese să dăm comandă de mâncare. Nu știu până la cât să dă aici, de obicei să dă până la 5, trebuie să dai comanda. Avem și comanda noastră de ginger tea. Super bun. Avem și mâncărica la Catalina. Am reușit să facem niște poze, să vi le punem aici. De la ceilalți. Am să nu mă duc cu camera. Și ne-a venit și nouă aici, șerpastul, care arată total diferit și super, super bun. M-am umplut în gură deja. Și aici, dalbatul lui Adrian. Tradițional dalbat. Ia, să vedem entuziasmul. Arată un dezastru de la noi de aici din cameră. Pe aici avem și o serie de chiloți la atârnat, la uscat, la aerisit. Ia să vedem. Am avut geam termopan care nu se mai deschide. A înghețat. Vreau să văd cum se vede pe geam, dar hai că se deschide asta. Avem aici vedere în curte și munțișorii pe care noi ieri nu-i vedeam pentru că era ceață. Pare încă o zi senină și frumoasă. Vedem cum va fi mai încolo. A venit și micul dejun. Eu am niște cartofi cu legume, o chestie. Da, la consistent de data asta cu dejun. Iar Julie are șerpastul. Iar după cât abur iese din ele, vă dați seama cât de frig este aici. Nu, iese și de la noi. Da. Chili sauce.
Hello, namaste. Hello Ram, namaste. Namaste. I do introduce by myself. I'm from Nepal. I'm trekking guide. I do by myself my own company. I have been for this job 22 years before. Wow. And now I starting by myself for the new company. I do lot of trekking guiding here. That's my company. It's a Nature Straight Mountain Wow. Adventure. Yeah, then Yeah, Friends, we've met Ram yeah. last night near the fire. He has a very interesting client from Ireland, yeah. and he's very happy with his guide. And we had a lovely conversation, and we want to promote him because I think he deserves, and he has a very nice story. Thank you so much. Yeah, who wanted to contact me, I can, if possible, to I will be available to guide. If not, I can do organize for the trip. I have so many like a teamwork. I can help for the send to some other clients for the my friend's guide. So many experience we have been like together teamwork. Very nice. Thank you so Great. much. Yeah. Thank you. Nice to meet you. Yeah. Nice meeting you too. And keep in touch. Yeah, keeping to us. Thank you. We Maybe will- if you come to Romania. Oh, I would like We to will- visit, we will but keep in not easy contact. to like get to visit. Yeah. But I really wanted to visit Yeah. some different country out of the Nepal. One day, hopefully, works. Yeah, nice meeting you. Nice to meet you. Thank you. Uite acolo. Știi ce aleargă nebunul? Unde se duce el? Acum suntem în curtea cuiva, n-am știut. Ce faină e căsuța. Ce tare e. Hai că ieșim din sat. Îmi pune păturile la aerisit. Ce fain. Și azi mergem spre Gochio. Cât de frumos. Atât ce frumoase sunt căsuțele. Auzi? Luăm și noi niște apă de la omul ăsta de aici? Wow! Zici că am ajuns pe Marte. Asta e traseul. Așa că aveți grijă cu coborâți pe aici. E bine să aveți un băț. Că te duci. Te duci, da. Wow! Ce culoare! Coborâm spre Ghețar. Să vedem cum îl trecem. Partea cealaltă trebuie să fie Gochio după el. Deja am auzit niște căderi aici de pietre și desprindere de gheață. E foarte interesant peisajul. Zici că ești pe altă planetă. Cu totul diferit de tot ce am văzut până acum. Coborârea asta este destul de periculoasă că e doar un nisip așa pe jos, care mai alunecă. Am eu și un băț aici, dar când filmez nu prea îl folosesc. Pe dedesubt este gheață. Traversăm un ghețar. Foarte interesantă experiența. Din când în când mai auzi așa cum se desprinde câte o bucată de gheață sau cum mai cad bolovani din ăștia din laterale. Ne-am mai întâlnit cu un băiat din Elveția acum care zicea că urcă pe vârful Obuce, undeva la 6000 și ceva de metri, 6100 parcă a zis. Am mai schimbat câteva vorbe, câteva impresii. Și acum mergem mai departe pe aici, pe terenul ăsta de pe Marte. Wow, cum poate să arate. Incredibil, nu-ți dai seama pe unde e ipoteca, pe unde, adică dai și tu așa, în direcția aia. Wow.
peisaj. Hai că ne-am pierdut un pic pe aici. Mersesem până pe vârful ăla și era un dead acolo. Nu știu de ce, pentru că era potecă făcută până acolo, dar probabil cum au căzut pietrele s-au modificat și a trebuit să ne întoarcem. Și am găsit aici o altă potecuță, dar e foarte abruptă și periculoasă. Iar imediat după noi aici este Mare Hău, spre celălalt lac. Foarte greu să navighez pe aici, pentru că foarte multe potecuțe sunt cu dead end. S-au surpat pietre și s-au închis și au tot făcut alte potecuțe. Ai grijă! Ia uitați-vă de unde venim. Am traversat tot ghețarul ăsta. Cred că de vreo 2 ore tot mergem până el, poate mai mult. Mai avem puțin până în culme. Nu știu dacă se vede. Dar urcăm pe o potecuță foarte noastră. Și să riscul tot timpul să desprindem o piatră din asta până în vale să ajungem. Gata cu ghețarul. Am ajuns sus. Încă se mai vede ghețarul pe care am trecut noi. Iar aici, lacul Gokyo. Destul de mare Gokyo. Ăsta în față aici este vârful Gokyo-ri, iar pe acolo se vede poteca pe care o să urcăm mâine spre pasul ăla, range-ul ăla. E ceva de urcat. Iar lacul ăsta e incredibil. Nu știu cum o să vadă pe filmare, dar în realitate e wow. Era foarte soare când am venit și cald. Închide ușa, Iulie, că e frig pe hol. Am primit o cameră foarte faină, ne-a luat termostatele de pe stradă. Noi ne tot plimbam pe aici prin Gokyo și el le-a abordat, a zis dacă vrem să stăm aici. Cam multe geamuri, dar e fain că avem priveliște, nu știu la noapte cum o să fie cu frigul. Și în tavan este, se vede cumva sus. Dar la fel cred că mai este un corp. Da, interesant. E cam cea mai mare cameră care am avut-o de când suntem pe trecul ăsta. Eu am început deja să-mi desfac după lucruri. Ne schimbăm și noi acum cât e cald și să mergem jos să vedem exact ce ofertă au la masă. Sper să nu fie prea scump. Și ne-am mai luat și niște floricele, costă 400 de rupii, adică 4 ori 3, 12, 15 lei, ceva. 15 lei, da. Dar ne era poftă de zilele trecute. Stăm lângă foc. Foarte tare. Faină atmosfera aici. Bună dimineața! Suntem în Gokyo. Vreau să vă arăt un pic cum arată geamurile astea înghețate și cum se vede afară, dar nu pot încă să deschid geamul. Am observat că au pus aici un scoci
ca să nu intre aerul rece prin găurile astea. Ia să vedem dacă se vede pe aici, afară. Ce fain e! Wow! Am ajuns și noi pe la 8 la micul dejun, dar ne-a fost cam foame și am mâncat ce ne-au adus. Ne-au adus o supă de legume pentru mine, pentru că îl simt un pic răcită, și pentru Adrian 2 fierte a comandat. Iar acum ne-am luat un hotpot de cafea, încă nu prea am băut cafea decât a noastră și ne era dor de cafea, și ne-am luat noi o plăcintă cu mere. Plăcinta asta cu mere costă 600 de rupii, deci 6 ori 3, 18 și cu 21 de lei. Dar ne era poftă și cu hotpotul ăsta care a fost 700, cred. Un pic mai ieftin ca mai sus. Iar pe masa noastră e dezastru. Că ne-am luat și probiotice, vitamine, săruri. Încă mai avem vitamine astea efervescente. O să luăm și din acestea să ne punem un pic pe picioare, răceală. Între timp ne-am luat și net, 1000 de rupii aici, Adrian și-a luat net, și-a luat și mai sus odată. În rest, nu cred că am plătit pe alte servicii până acum suplimentare, nimic. Dar ce vreau să vă zic, că astăzi am făcut și foc în sala de mese de dimineață. Am mai pățit-o noi, dar nu mai știu unde. Ieri n-am făcut, deci ieri unde am fost ieri. Ieri n-a fost foarte frig dimineața în Dragnac. Nu am făcut, dar aici am făcut un pic și se simte căldura. Și nu știu dacă vedeți, dar intră soarele pe ferestrele astea. Iar în față avem lacul. Și am uitat să vă menționez motivul pentru care am luat această prăjitură. Azi este ziua lui Adrian, care de ziua lui și-a făcut cadou și pe internet. Și postează pe Facebook. Și postează pe Facebook. Face niște postări. Îmi pregătesc și o postare a mea, care e un pic diferită de al lui Adrian. De încă n-am terminat de scris, că nu am avut timp. E ora 10, am băut cafeaua. De fapt, ne-am luat o cafeluță în cameră. Și ia uitați, ne-am pus din nou în pat, în sacii de dormit și cu plăpumearele. Și uitați-vă ce viu avem pe geam, chiar din patul nostru. Păi cum să mai pleci de aici? Bate tare mult afară. Da, ce bine că suntem înăuntru. Și de oamenii lucrează ceva pe casă acolo. Doamne, ce fi fain. Deci aici stau o lună. Nu știu, doar în patul ăsta, nu m-aș plictisi. Ce zice Adrian? Da. Ce norocos ești de ziua ta să fii la Gokyo. Da. Azi e ziua lui Adrian. Cred că v-am mai menționat asta. La mulți ani, Adrian. Mulțumesc. Un băiat bine, născut în 82, înalt, puternic. Memoria. Da, și poate o să ieșim puțin la plimbare. Eu am fost zene și am venit în pat cu cafeaua, să mă răsfăț. Ce face Adrian acolo? Aoleu, lasă-mă că... Ai înghețat? Mă frigul. Da, la noi vine căldura la ora 2. Da. Unde să, cred că o să să ieșim mutat soarele pe partea asta, acum mai pe partea altă. să ieșim la plimbare și după aia o să dăm drumul la spălatul rufelor. Doar sub braț, nu. Da, minimul necesar. Da, încă 3 zile, că pe urmă ajungem în civilizație. Da, avem și duș cald aici, costă 1000 de rupii, dar nu m-am îndurat, 35 de lei. Așa că seară m-am spălat cu apă rece pe cap. Asta nu mai spuneți la nimeni, mai ales mama să nu știe. Și m-am spălat, mă rog, prin părțile esențiale, cu apă rece. Aici dușul rece, la mine. Eu mă spăl de care mi-era dor. Umede. Suntem aici în Gokyo, la o cafea, la soare. Ne-am găsit noi un colț aici vesel. Ia zi-li. Este ora, cât e? 1 wow. Și noi tragem de cafeaua de dimineață. Am luat un hopot cu cafea și viu ăsta pe fereastră. Ia uitați. Vrem să ne facem curaj să ieșim un pic afară, este un vânt foarte puternic. Acum s-a potolit. S-a mai potolit, da. Am făcut laundry, bine, esențialul, părțile esențiale, bluzele spălate doar sub braț, șosetele. Da, și asta este sala de mese, unde e împărțită în 3. Este într-o cămăruță mică, mai e una un pic mai mare și una foarte mare. Da, am ieșit și noi un pic să ne plimbăm pe lângă lac, deși cam bate vântul. E frig. Deci de aici vine apa care umple lacul.
Oh yeah. Hai, că nu sunt așa scumpe. Sunt mai ieftine decât sus. Același lucru, vezi, dacă îl faci la 600. Cine mă joală, arată bine. Am ajuns aici, foarte fain și ne luăm un marble chocolate bread la 600. Wow, au și cărți! Wow, nu mai plec de aici. Uitați-vă și voi, oamenii ăștia au pus toate stegulețele pe aici, din toate țările. Dar ce cel mai tare este că steagul nostru l-au pus de jur împrejur. Nu știu dacă l-ați văzut aici. Găsește aici cărți cu de toate. Despre Cehia, ceva cu Trainer on Ice, vedem despre ce, Hungarian Hotels and Lodges, poate ne uităm și noi, și Finding Sovelia. Și au foarte multe cărți. Nu mai Am zis plec că de ne-am cumpărat un marble bread. aici. 600. Să vedem cum o fi. Îl tăiem acum și vedem cum e. E ziua lui Adrian, ne răsfățăm azi. Am și tăiat 3 feliuțe să vedem cum e. Apucăm. Poftă bună, avem și un film aici în engleză, ia uite. Cred că este Subtitrat în la engleză. 7 ani în Tibet. Nu mai plecăm până să termină. Vedem și noi că nu l-am văzut. Am uitat un pic mai aproape. Și ne uităm un documentar despre Everest. Și am ieșit de aici, de la bakery, dar nu știu cum se numește. Chiar n-am reținut cum se numește, să ne uităm și o să revenim cu numele. Și fix când ieși, dai de iaci. Și de imaginea asta, wow! Și a venit și umbra. Doamne, cât e de frumos! Și Adrian mă așteaptă undeva în dreapta cu... Nu știu unde s-a dus. Ah. Ai găsit cum se numește? Dar cum se numește? Gokyo Bakery Cafe. Super! Ia uitați ce imagine! Doamne, ce frumos e! Uitați și căței aici sus. Și acolo e plin de iaci. Ia uitați cum fac. Ca niște purceluși fac. Și aici am rămas noi la Gokyo Namaste Lodge, în restaurant. Am fost abordați pe stradă. Da, super faină cazarea. Hai să vedem. Aici e sala de mese. Și Adrian cred că e sus. A fost la baie. Hai să vedem camera. Camera noastră înghețată. Hai că a fost un pic de soare. Haideți să vedem cum arată camera. Aici e dezastrul nostru din cameră. S-a făcut și cald. Și uitați, rufele noastre au uscat. Dar și imaginea minunată cu lacul. Au venit șervețelele. Hai să ne ștergem. Să ne ștergem mâini. Dar miros super bine. Și nu vedem și pe față. Good luck! Să nu bagi mâna. Fried potatoes. A venit și comanda noastră. Avem aici cochestu, ceva picant. Și Adrian și-a luat potato fried vegetables. Da? Și o să vină și un small pot de ceai de mentă. Am zis să fim ok pentru mine. E bun și pentru grație. Cam asta e atmosfera din sala de mese. Poftă bună! Wow, thank you. Yes, thank you very much. Namaste. Iau și o șoculița ca pe Adrian, nu deranjează brânza de ea. Și o să punem aici niște chestii de asta picantă, care e iam. Și care ne încălzește super tare. Ce las aici. Poftă bună. Adrian deja mănâncă. Poftă bună, Adrian. Foarte picant.
Gata, plecăm din Gokyo. Acolo este cazarea noastră. Asta e Gokyo Lodge. Wow! Cineva s-a trezit nervos. Este destul de friguț, deși e soarele ăsta, bine că nu mai bate vântul. Aici este bakery. Nu a fost ieri. Și am mâncat o prăjitură. Sau de fapt era un fel de chec. Gata, și mergem spre pasul care se vede acolo sus. Avem ceva de urcat. Ia să vedem. Spre Renjo Pass. Incredibil lacul ăsta. Ce culoare poate să aibă. Țâșnește apă din furtunele lor. Mare lac ăsta aici. Mergem de vreo jumătate de oră pe lângă el și nu se mai termină. Nu e urcare abruptă, dar se simte lipsa de oxigen. Am început să vadă vârfurile înalte. După culme am trecut și noi de lac și mergem mai departe spre trecătoare. De acolo de jos din Valea Murtanului. Acum am trecut de 5.000 de metri. A fost aici o urcare foarte abruptă. Și acum trebuie să vedem pe unde e traseul în continuare. Cred că m-am dat o iulica pe aici.
Cred eu că ăsta din față de aici este pasul. Noi acum suntem pe la vreo 5150. Trebuie să ajungem la 5417. Wow! Deci avem de urcat. Serios. De aici, din partea asta, am urcat noi și mergem spre trecătoare. Periculoasă zăpada asta, alunecă foarte tare, este întărită. Wow! De acolo din Gokyo venim noi. Și mai avem un pic până în pas. Am urcat 700 de metri. Diferență de nivel. Și ultima porțiune de aici este cea mai abruptă. Să fiu sincer, când eram pe la 5100 de metri, am crezut că nu mai pot să ajung azi aici. Am luptat pentru fiecare pas. Nu e ușor. Când ești la altitudinea asta, fiecare pas e greu. Uite că am ajuns. 5417 metri. Rânjul la pas. Wow! Și ce bine mă simt că am reușit. Vine și Iulica. Mai în spate face poze. Wow! Ce priveliște! Și aici se vede valea în care o să coborâm noi. O să coborâm peste 1000 de metri diferență de nivel. Wow! De aici se văd toți munții înalți.
Începem coborârea. Avem trepte. A început să bată vântul destul de tare. Mai devreme se vedea și pe lac cum se formau valuri. Uitați-vă și voi câte scări au făcut oamenii ăștia aici. Deci tot coborâm de acolo de sus din pas, tot mergem pe scări. Și să văd mai jos, iarăși, scări. În continuare. Câtă muncă a fost aici să construiască scările astea din piatră. Incredibil. Avem scări. Ce frumos. Așa, Da. Avem și lac. Eu încă am probleme cu respirația, nu mi-a revenit complet, obosesc foarte repede, deși am trecut sub 5000 de metri. Încă să mai vede pasul de unde am venit noi. Și acum mergem pe valea acestui râu spre Lungden. Aici avem și un punct din ăsta de odihnă. Aici avem nisip ca la mare. Deci e chiar nisip. Facem un castel. Dacă nu ne-am grăbit, să ajungem și noi la cazare în Lungden. Asta e apusul nostru pe ziua de azi, 1 decembrie. Wow. Sper de aici din culmea asta să vadă satul unde trebuie să mergem noi. Tot coborâm de foarte mult timp. Cine face din sensul ăsta pasul e mult mai greu. Are mult mai mult de urcat. Aha, se vede aici. Cred că ăsta e satul. Lungden, unde trebuie să coborâm noi. Început din nou să bată un pic vântul. Iar acolo, da, este satul. Să vedem ce cazare găsim.
Aici nu știu dacă se aude, dar pe sub noi trecem un râu. Ce interesant. Ce interesant. Da, pe sub pietrele astea este un râu. Am ajuns și în Lungden, primit camera 12. Hai să vedem. E Iulica acasă? Se ascunde după ușă, Iulica. Cameră micuță, geamul e bun, e termopan. Deci ar trebui să țină mai bine un pic decât ce am avut până acum. Și să vedem și baia. Ia să vedem. Hai să o deschid eu. A prins o luminoasă. Ah, super. Da. E tot ce ne trebuie. Nu știu dacă folosit, probabil folosim pe aia din sală de mese. Da. Asta e cazarea noastră din Lungden. Ne-am mutat, n-am făcut o afacere că e o ușă deschisă aici. A venit șerpa și de albatul Adrian. Mamă, câte legume are, super tare. Da. Cred că o să vreau și eu. Și un hot pot cu ginger, cel mai bun de până acum. Maybe you want like my charger? Maybe a full charger? What do you mean a full charger? Like the adapter for like the cable? Bună dimineața, Iulica. Hai să vedem. Ce ne-am luat aici? Adrian și ala două au dispărut. Le-am mâncat deja. S-au consumat. Două fierte. Eu mi-am luat o șerpastiu, a dispărut și asta puțin, nu știu cine a mâncat din ea. Avem un ceai de ghimbir foarte concentrat, foarte ne ustură pe gât. Oricum ne ustura pe gât, deci este bun. Și o super bună cafea. Ia. Super bună cafea. Da, chiar da. Și chiar recomandăm locul ăsta fain de tot. Aseară a fost super cald în el. Au și cărți. E foarte, foarte, foarte zen. Și tradițional. Asta îmi place mult. Pare că ne-am încercat ceva tradițional din meniu. Iar afară arată ca în povești. Ia uitați ce bio avem frumos. Ca în povești. O să vă arătăm când ieșim. Cam așa arată camera. Profit acum că nu mai e nimeni. Mai și o oglindă. Și avem aici un colțișor cu cărți. Ia uitați. Am luat să explorăm câteva cărticele. Și asta cu Blue Zones of Happiness. Foarte interesantă. Și câteva cu Nepal. Tot am stat până la 9 și ceva aici să mai fac o filmare cu camera noastră, numărul 12. Am fost într-o anexă. Deci acolo este corpul principal. Noi suntem într-o anexă aici. N-am mai împachetat noi astea fix exact cum erau. Dar vă faceți o idee. Aici a fost patul lui Julie, patul meu. Acum e fain că ai și soarele. Dar peste noapte a fost foarte frig. Am înghețat apa în sticlă. Hai să vedem, am avut și baie. O baie din asta cu bidon de turnat apă. A fost baia noastră.
Da, asta a fost camera noastră. În Lungden. Lungden View Lodge. Gata, părăsim Lungden, mergem spre Tame și apoi spre Nonce Bazar. Uitați-vă cum au așezat oamenii ăștia, bolovani ăștia, să stea așa, pur și simplu, fără nimic, impresionant. Am ajuns în următorul sătuc, Maralung, 4200 de metri. Ce interesant au făcut ei gardurile astea din piatră așa așezată. Mergem pe ulița satului Marlung. Vă dați seama în ce condiții grele trăiesc oamenii ăștia aici. Totul e cărat de porter sau de iaci. Am încercat să folosească la maxim materialele pe care le-au avut aici în zonă. Iar asta este o grădină. Și arată o grădină. Au pus baledarul ăsta ca îngrășământ. Iar la primăvară vor planta ce crește pe aici, nu știu exact. Am văzut că au cartofi, spanac, varză. Acolo în depărtare se văd multe ruine de case. Deci asta a fost cândva un sat destul de prosper, dar acum oamenii au cam plecat de pe aici. Pe partea asta a traseului nu vin foarte mulți turiști. Majoritatea merg doar la Basecamp și apoi se întorc pe același traseu sau pe centru. Fain să vede de unde am venit noi. Acum mergem paralel cu râul ăsta. Am aici la o porțiune mai alunecoasă, ca să zic așa. Ne s-a prăbușit peretele, dar se poate trece. Nu e chiar așa periculos.
drăguțe de astea aici. Și am ajuns în Tame. Aici e surpat pământul foarte urât. Wow, ce orășel fain. Soare cald, bine. Nu o să mă duc prea pe margine că e surpat urât aici. Teren. În curând cred că o să se margine de tot până la gardul ăsta. O să modifice. Coborâm o pantă foarte abruptă spre podul ăla. Culmea este că aplicația noastră nu ne vede pe traseu pe aici. Sperăm să fie bine, pentru că altfel va trebui să urcăm 100 asta de metri diferență de nivel înapoi, sus. Eu zic că ne duce la podul ăla, totuși. E prea circulat podecuța asta ca să nu ducă nicăieri. Cred că e o alternativă. Hai să vedem, dacă avem noroc. Oricum suntem în întârziere. Uitați-vă aici coborâre. Până în valea aia trebuie să coborăm. Wow. Parcă e din ce în ce mai abrupt. Acolo jos se vede și podul vechi. Wow, încă un sotuc drăguț. Vedeți, pe aici sunt mult mai puține guest house din asta, pentru că sunt și mai puțini turiști.
Mai trecem încă un râu secat. Hai că au făcut treptele astea aici. Oamenii au foarte mare grijă și au organizat foarte frumos traseul ăsta pentru turiști. Nu s-a surpat aici, între case, zidul. Wow! Au construit oamenii ăștia pe nivele. Wow! Coborâm până în satul pe ăsta și apoi să urcăm pe culme. Hello! Mai e un pic și se întunec afară. Am tot urcat din ultimul satuc. E bine că pe aici avem oxigen. Am crezut că ăla a fost ultimul sat. Se pare că mai e unul. Ce
fain să vedem muntele ăla în depărtare, la soare. Acum intrau după copac. S-a cam lăsat ceața în vale, cred că și peste Namce, dar încă se mai văd vârfurile munților. Am ajuns și la heliport. Wow! Ce au făcut din sticlă de plastic, ia uite! Ăla de reciclat gunoaie, făcut din sticlă de plastic. Ajungem în Namce. Wow! Ce fel să vede! Da. Da, camera din Namce Bazar. Am mutat noi paturile ca să fie amândouă aici. Iulica cu baful ei, cu harta înghețat de frig. Și partea bună e că avem priveliște măcar. E un pic frig, dar na, e normal. Hai că ne-am înșelat, s-a făcut și focul undeva afară. A venit mai devreme și un cățeluș la noi și a venit... asta e că am uitat să scot dopul. A venit și ceiuțul nostru de... Ia uitați cât de bine arată. Wow! Ceiuțul de ginger. Ghimbir. Ghimbir. Super bun. Wow! Ne-am pus o grămadă de bine. Fain. Da. Cam așa arată. E foarte fain locul ăsta. Am uitat să filmăm mâncarea noastră. Dar îl filmăm aici pe Adrian care a mâncat. Ce ai mâncat, Adrian? Ce ai mâncat azi? Cartofi la cuptor, cred. Și eu am mâncat șerpastu, aceea șerpastu Da, super bună, foarte care e bun. diferită. Foarte bun. Ia uitați ce fiu avem noi de la fereastră. Cât de tare e! Astăzi mâncăm înăuntru. Dimineața, Adrian. Bună dimineața! Și avem așa. Thank you. Avem șerpastu cu ceva spicy. Delicios și ceai de ghimbir, care mie îmi place la nebunie. Adrian are micul dejun al campionului. Două. Yeah. Thank you. Yes, thank you. Stăm la cazare din Gokyo, Alpine Lodge. Foarte plăcut aici. Aseară era frig în camera asta să stăm să mâncăm, așa că am fost în altă cameră, cumva o anexă. Asta este încăperea în care am fost aseară, am mâncat. Aici s-a făcut focul. Este foarte fain, o grămadă de stegulețe din toate țările. Cred că este și al României pe undeva. Ia uite, acum este un câine aici. Da. Asta e al României. Și aici am stat, e foarte frumos. Foarte fain decorat. Oamenii ăștia cred că sunt pasionați de fotbal, că am văzut foarte multe chestii în astea cu echipe de fotbal, cu... și pe mese erau cu Paris Saint-Germain, Arsenal, o grămadă de chestii, Real Madrid. Da, e o cazare foarte mare. Este Namce. E imediat lângă mănăstire, sus. Imediat cum am intrat, este a doua cazare.
Prima n-am găsit pe nimeni acolo la intrare și n-am stat și am venit aici și bine am făcut că a fost ok. Aici sunt camere. Aici este o baie. Iar asta este o sală de lectură, cum să zic. Faină priveliștea de la geam. Să coborăm mai întâi aici Namche, trecem prin centru un pic și mergem spre Monjo. Se lucrează aici intens. Aha. Stăm din nou prin Namche, cumpărăm câte ceva de pe aici. Ia să vedem. De toate pentru toată lumea. Pe aici. Căciulițe. Bafuri. Farmacie. Ne-am plimbat un pic pe aici prin Namche și acum plecăm. Interesate roțile astea cum se învârt ele singure pe baza apei. Ce este stupa? Gata. Până aici ne-a fost cu Namche. Aceasta este poarta de ieșire din oraș. Oamenii spală rufe aici mai jos. Noi suntem un pic răciți, un pic mai mult. Ce frumos a pictat ei aici chestiile astea. Wow! Ce fain! Măgărușii care așteaptă să plece în cursă. Aici sunt parcați. Așteaptă și săracii să plece cu buteliile astea. Nu știu unde să duc, în sus, în jos. Adrian a încercat o scurtătură ca să nu mai așteptăm măgărușii și să nu-i oprim, dar el se duce. Mie îmi spunea că mai bine stau aici, dar eu mai bine stau aici, că nu mai bine filmez măgărușii de aici. Ia uitați ce frumos sunt.
Hai să poate face bungee jumping de pe podul ăsta. Oamenii încă mai urcă și acum în decembrie. Aici, din cauza eroziunii, s-a surpat poteca și au făcut o potecă alternativă pe aici, prin Bălării, dar e foarte abruptă. Asta e. După o urcare abruptă, acum avem o coborâre abruptă, trebuie să ajungem înapoi la râu acolo. Sunt foarte mulți turiști care urcă și care coboară, dar nu ne așteptam să fie atât de mulți care urcă acum în decembrie. Uitați-vă la oamenii ăștia săraci cu cara. Cred că am văzut și cu peste 100 de kilograme în spate, dar e incredibil. Nu credeam că este omenesc posibil. Am văzut niște oameni cu niște bare de fier foarte mari și lungi și păreau grele. Astăzi este ziua podurilor. Avem mai multe astfel de poduri de trecut astăzi. Urmează acum încă unul. Wow, ce grădină au oamenii ăștia aici. Dovleci, spanac, morcovi. Ajungem în curând în Monjo, la punctul de verificare, de unde ne-am luat permisele când am venit. Am luat cardurile imediat după Lucla și permisele de aici, după Monjo. Ne-am oprit la prânz, e ora 1 și 11 minute. Cred, era cel puțin. Eu mi-am luat, bineînțeles, șerpastu, 500 de rupii și am răcușit și Adrian și-a luat... Ce ți-ai luat, Adrian? Vegetable fried potatoes. What would you like? Și cam așa arată locul. We have these kind of cookies.
un grup vesel afară. Cred că au terminat traseul. Tot arată foarte bine. A meritat așteptarea, am stat 20 de minute aici. A venit și un cățeluș care se uită cam ciudat, dar nu putem să-i dăm. Ca să fie super, super picante. Și ia uitați cum arată mâncărica. Eu mi-am luat șerpastu, Adrian și-a luat cartofiuri veggie. Iar afară se aud măgărușii. Și cățelușul care poftește, dar nu putem să-i dăm. Stau la o cafea cu piscine. 1700. Ce tare e chiveta asta, ce mai tare chiveta. E undeva în exterior, așa. Aici este toaleta. Fain. Și premiul merge către cea mai faină toaletă de aici, asta cu verde, lângă căsuța asta albastră. Copiii vin de la școală, nici nu știm de unde vin. Sunt așa de veseli și așa de buni care vin. Incredibil. Cred că este ultimul pod pe ziua de azi. Am ajuns în Pagding. Mergem un pic să vedem dacă îl găsim pe Michael la Green Village și apoi mergem mai departe spre Surche. Încă au deschis oamenii ăștia, mă uitam să cumpăr și eu niște fructe. Simt nevoia de fructe, dar nu văd pe la nimeni. Adrian e fericit și a luat o mandarină. Ce ți-ai luat acolo? Ia arată la cameră. Ia să vedem. Wow. Michael here?
Mergem către Surche. Astăzi cred că ajungem în jur de ora 8. Ia uite acolo pe casă, hot shower. Mă duc că iar am rămas la căluți. E aproape noapte. Și noi mai avem până la cazare, cred că 2 ore. Poate chiar mai mult în funcție de câtă urcare va fi. Mergem spre Ceblun. Ne aleargă niște măgăruși. Sper să-i depășim. Ou, vin cu butelii. Mergi mai dai. Ne-am luat un ceiuț de ghimbir cu lămâie și miere, ginger lemon honey, small pot, și acest șerpastiu, bineînțeles, v-ați obișnuit. Și Adrian și-a luat căcă de albat. Și aici trecem cheltuielile pe carnețel. Și arată super fain. E un loc foarte, foarte fain. Și a venit și comanda de albat cu legume. You have something spicy? Spicy, yes. Și supa de linte. Cea din pastrană. Da. Și ceiuțul, care e foarte, foarte bun. Foarte bun, da. Ne luăm și dimineața. Și acum ne-a adus ceva spicy. Avem ăsta din ardei. Da. Ca o sos așa. Și aici avem bonus și un ardei. Pe care să-l iau eu, da. Să-l țin la tine un pic. Da. La Adrian, supa nu mai e de linte, este cu usturoi. Da. Foarte interesant. Da. Și acolo ce ai? Spanac și cartofiori. Da. Super. Ne-am trezit și noi aici, în Surche, și am venit în sala de mese. Am văzut că momentan nu mai este lumină. Am avut noroc că peste noapte am reușit să încărcăm totuși ce am avut de încărcat. Așa arată Surche. Asta a fost camera noastră în Surche. Asta a fost Namaste Lodge, în restaurant. Fain. Este 8:30, mergem spre Paia. Au deschis deja magazinele. Că acum vedem. Ieri nici n-am văzut unde am ajuns. Vezi cât de fain e aici, cât mai muntele în orașul ăsta. Avem și primul pod de trecut. E un pic friguț dimineața acum. Încă n-a dat soarele pe partea asta. S-a ascuns după munte. Wow! Ce de stegulețe! Început bine, pe o urcare foarte abruptă. De acolo de jos am plecat noi, acum jumătate de oră. Tot așteptam în golul ăsta, poate prind un avion care aterizează sau decolează de la Lucla. Da, să aud măgăruși că vin după noi. Avem mult de urcat astăzi spre Paia. Noi tot ziceam Puia, dar Puia este următorul. Primul este Paia. De acolo ar trebui să găsim un jeep spre Salerii. Până la urmă ne-au depășit măgarii. E clar că ei merg mult mai bine, să mai adaptați pentru urcările astea. Lor le e mai greu la coborât, dar la urcat nu au nicio treabă.
Foarte, foarte frig. De ce e așa frig? E ora aproape 9. Nu cred că e trecut de 9, că noi am plecat pe la 8 jumate. Eu am probleme cu gâtul de câteva zile. Iar astăzi m-a rupt aerul ăsta rece. Deci încă nu mai am voce deja. Vă dați seama, Iulica nu mai are voce. Da. Să vă povestească. Să vă povestească tot. Cât am mai turma. Asta e una și mai vine una în spate. Oamenii merg jos să încarce cu diverse chestii și apoi înapoi să le livreze la oameni ăștia în satele astea. Și acolo între munții aia, vezi? Zici că intră direct în munte. Acolo este pista. E bine că am luat-o pe aici. Tot timpul trebuie să stai pe partea cu muntele. Da. Am ajuns la același nivel cu Lucla, care se vede acolo, în partea dreaptă. Aici este drumul în lucru și o să ieșim de pe drumul ăsta de mașină, să intrăm pe o potecă ca să ocolim. Am înțeles că după curba asta de aici din față se lucrează. Hai, să vedem cum aterizează avionul. Acolo este pista. Aici, pentru că poteca e foarte îngustă, noi trebuie să așteptăm să treacă toți măgari ăștia și apoi putem să mergem și noi. Și tot vin. Asta cred că e a 5-a ceată care tot vine. Am înghețat. Și am înghețat aici, da. E foarte frig, nu-mi imaginam că e așa frig. Ce urmă au lăsat măgari ăștia pe aici. Asta este coborârea spre Ciobas și Paia. Acolo sunt părășelele și de acolo urmează să luăm jeepurile. Am întâlnit un băiat care e ghid și a zis că și el merge la fel ca noi, deci putem merge acolo și să negociem prețul la jeep și tot. Sper să fie ok. Aceleași cărări pline de praf. De asta trebuie să mergi neapărat cu baf. Dacă înghiți tot praful ăsta, cam nasol pentru plămânii tăi. Și acolo ce se vede orășelul unde trebuie să ajungem și de unde luăm mașina. Ce nebunie e aici și ce praf.
Deci toată ziua astăzi am mers numai cu măgărușii ăștia peste tot. Am ajuns și la primul jeep care a venit cu încărcătură. Să vedem mai departe. Am ajuns într-un jeep, până la urmă o să dăm 3000, deși sigur găseam cu 2500 mai sus. Am făcut noi o afacere cum facem noi de obicei. Am fost cu aventură, pe mine doar foarte tare gâtul. Nu e problemă că dăm 3000, că putem să dăm de la început 3000. Bine că am prins, că am stat vreo oră și toate care treceau pline. Da. Look, how many insides? Seven. More. 7, 8 boats. Yeah. 9. 9? We are 9, yeah. Okay. 4 in the back and 5 in the... Four in Okay? Yeah, let's go. 5 in the back and 4 Let's in go. the front. यो चाहिँ हेर्नु त एकचोटि यो उतापट्टि यो ढोका हेर्नु Door, it's closed. Yeah, Close? Okay? Yeah, Okay. sure. Okay. if not, Yeah. You will Let's lose go. me and have more place. If not... चार दुई छ एन्ड गफन देपा यता 4 जना त्यहाँ 6 जना 3 जना चाहिँ उहाँहरूको टिम Tocmai devenim 10 într-o mașină de 5 locuri sau 6 câteodată asta. दिदी पाउनुपर्छ तपाईँ आउनु नि पहिले 6 în față, होइन 3 în spate, त्यहाँ माथि 3. आउनु न तपाईँ चाहिँ आउनु यहाँ Se negociază aici intrarea celui de-al 10-lea pasager. घन्टा मात्रै त्यहाँबाट चाहिँ तपाईँले छेउपर्छ अलिक तल आउनु Uite, vezi, aici trebuia să venim noi, să stăm cu băieții. तपाईँ आउनु ल भाइ पस्नु अब भाइ पस्नु न सोल्टा लगेर चिया खुवाउँछ उहाँले टेन्सन नगर्नु आउनु ल बहिनी काखमा बस्नु है सोल्टिनी Își face curaj acum să intre și al 10-lea pasager. बहिनी त जाकिरमा ठुलो देखेको सानो हुन्छ ज्याकेट चल्ने ठुलो ज्याकेटले Bine că mi-a recuperat telefonul. यसमा यसमा पनि यसमा सम्म त केही हुँदैन Frate, mână. होइन अहिले अब चेक गर्नु यसलाई त काट्ने भयो Ce să schimb camera, că... Uite capul meu. Nu se poate mai așa. Eu mi imaginam mai rău, dar e Cum o să merge așa 6 ore? Da, e începutul. Wow. Zic eu, când e fi cu mașina pe fie și așa, asta am și o experiență. Uitați unde am plecat ca să se vadă de acolo din vale. Ca să nu vă dați seama, pe scaunul șoferului stau 2 persoane. Da.
हुन्छ हुन्छ ल ल ल म त हुन्छ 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 यो उसको सामान त कसको सामान दियो तपाईँको यो Mai multă. Prima oprire, morți de foame. Ne-am luat eu un ceai negru și Adriana cafea, 150 de rupi amândouă și 150 de rupi pe aia de mamă. Ne-am oprit aici la un restaurant ceva, să mâncăm. Prețurile foarte mici, nu știu, în prima fază mi-am impresia că au vrut să mă păcălească un pic, mi-au cerut o cafea 400, pe urmă mi-a dat un ceai și o cafea la 150 și o porție de momoto la 150. Vreau să vă arăt și cum au ajuns rucsacii noștri după atâta drum. Este al meu, ăla de acolo e al lui Julie, s-a pus praful serios pe ei. Da, vedem cum ajunge la final. Iar ăsta este Jeep-ul. O mașină foarte rezistentă, nu știu exact ce mașină e. Dar Bolero Camper, Power Steering. Dar trebuie să fie Tata sau ceva. Așa arată rucsacii noștri după primul transport. E un pic prafuit. Le-am scuturat. Au fost aici în spate, noroc că a avut o musta și prelata asta, că altfel se făcea și mai rău. Mergem spre următorul Jeep. I'm ok. Hai că am luat și o căsătură. Ne transportăm de la primul Jeep la al doilea Jeep, pe aici prin grădinile oamenilor. Opa! Și experiență. Deci am mers cu Jeep-ul ăla, nu știu, 3 ore sau cât am mers. Ne-a băgat pe toate drumurile, pe toate. Corect. Acolo sus sunt bananieri. Chiar am văzut banane mai devreme în copac. Prețul pentru primul Jeep până aici, în orășelul ăsta, a fost 1500 de persoană și o să mai luăm încă un Jeep până în Salerii, care va fi la fel, tot 1500 de persoane. Deci am mers în pădurea de mandarini și bananieri. Avem aici o coborâre tehnică. Am ajuns și la al doilea Jeep, aceeași marcă de mașină, aceeași prelată, aceleași oameni, aceleași locuri. Avem și un număr de telefon aici, dacă vreți să sunați înainte să faceți rezervare. Gata, am pornit. Sunt doar 6. Da. Pe aici suntem 6. Deci 5 și 20 s-a făcut noapte. Se oprește de jeepuri când se întâlnesc, se opresc și vorbesc între ei. Ne-am oprit încă o dată la un tea house din ăsta, unde știu ei. Și o să servim un ceai aici. Un ceai negru, black tea, nu? Avem și o pisicuță aici. Am făcut pană, dar au venit niște oameni și au adus roată de rezervă din Salerii. Da. Și acum mergem spre Salerii, dar omul care era cu noi mai devreme pleacă cu celălalt Jeep și ne pare rău că n-am apucat să facem o poză. Gata, am ajuns aici să ne cazăm. Am ajuns aici la o cazare, să mâncăm ceva și pe urmă cred că ne dă o cameră, e un pic cam frig aici afară, suntem sus. Avem aici un dalbat și un șerbastu pentru Iuli, înghețăm de frig mâncându-le. Ne-am înghețat și mâinile și picioarele și tot. Foarte mari porțiile. Da, foarte mișto. Și am cerut acum și ceva spicy și niște sare, să vedem ce mai vine.
Toată lumea coboară din zid, să vedem ce se întâmplă. Coborăm și noi. Poate mâncăm. Hai că am rămas fără baterie și a trebuit să dea jos să împingă mașina ca să pornim. Era să intru ăsta la altul el. S-a dat jos băiatul ăsta să împingă mașina. Mamă, deci cum e aici, deci e horror story pe drumurile astea. Ieri am avut super norocul ăla, deci astăzi nu ne-a explicat nimeni, ne-au oprit la masă, i-au mâncat niște în subsol, noi apar n-am avut. Și acum plecăm și de mâncați, știi, sunt bine mersi, mâncați, băuți cafea, nu stați în mașină. Da. Deci oamenii ăștia merg cu toate geamurile deschise, afară este înghețat pe jos, toți cu căciuli, cu gluși, cu astea, dar nu închid geamurile, adică toate geamurile sunt date la maxim jos. Am luat și noi o pungă de mandarine din asta, 150 de rupii, pile doamne aici. Am oprit la un post din asta de poliție și șoferul tot stă acolo, nu știu ce tot faci. Ei, între timp am luat și noi punga asta de mandarine, văd că mai au ăștia pe aici, pepeni, nu știu ce mai au pe aici, gogoși, chipsuri, de toate. Hai să vedem că s-a întâlnit un autobuz cu un camion sau cu ceva și n-au luat unul pe lângă altul. Drumul e foarte îngust. Da. माथि हाम्रा के अरे चौगास रोड जोडेपछि फेरि त्यहाँबाट सुर्खेको ओछा छ होला तर स्पिडमा त ट्रक त जोड हुन्छ तल रोड पुल बनेको छ सुर्खेया सुर्खेया आइदिएको छ मुद्लामा त Uitați câte capre pe autobuzul ăsta roz. Așa se transportă căprițele. Acum înțeleg acolo și așteaptă. Hai că până la urmă am luat și noi un dalbat aici la prânz. Oamenii ăștia s-au dat jos din mașină, s-au dus la baie. Da, și pe urmă să tot învârtea pe aici și pe urmă am văzut că le apare mâncare în fața așa și n-am știut, ei comandau undeva după ușa acolo, în spate la ușa aia albă, e un fel de bucătărie acolo. Toată lumea a luat dalbat cu pui, na, am luat și noi tot dalbat cu pui. Deși vreau vegetal, da? Asta e, asta mâncăm bine, măcar că am observat că mi-am tot uitat după ei ce fac, până am văzut că au comandat. Hai că avem ghinion cu mașinile astea. Ieri am avut pană, baia de ieri. Și astăzi a stricat ceva la asta la motor. Ce-a făcut? Am balat-o prea tare, că tot să băga să depășească pe toți. Da, și aici acum nu știu ce a făcut. A oprit, a ridicat capota. Așa că în loc să mergem spre Catmandu, stăm aici. A lovit ceva șoferul acolo și acum s-a dus să vadă ce e pe jos pe acolo, dacă se întoarce fără nimic. Avem cam multe incidente cu mașina asta. E și super cald acum, apropiem de capitală și dacă de dimineața înghețam cu două foi și pe noi, acum nu e cald.
aglomerat aici. Este și aglomerat. Și de praf. Hai să vedem ce s-a întâmplat. Sperăm că mergem mai departe. Gata, am ajuns din nou în Tamen. Rucsacii noștri gigant. I-a părpui bine de tot pe acolo prin jeep-ul ăla. Asta e cazarea noastră din seara asta din Kathmandu. Încă n-am băgat și rucsacul. Wow! Ia să vedem și baia. Este o mică chiuvetă aici. Și probabil aici dușul și wc-ul. Ok. Nice. Ok. Camera este foarte mare. Să vedem unde avem vedere. Aha, la drumul principal aici, cred. De fapt, nu la principal, e mai încolo. Deci suntem pe alee. Da, foarte faină cazarea. Always happy. Am comandat eu o bere, Gili un ceai să încălzească și am comandat și mâncare, urmează să vină. Am zis să sărbătorim și noi faptul că am terminat cu bine ce ne-am propus. Deci am la ceai pentru tine. Hai. Ce ți arată acolo, Adrian? Ce bere e aia? Avem aici o deosebită bere Gorka Strong. Ia să vedem. 6%. Așa, și pe partea cealaltă? Și pe partea cealaltă e un nene aici. Înțeleg că sunt războinicii Gorka. Wow! Thank you. Thank you! Yeah. A venit și mâncarea aici, încă se gătește în timp ce ne uităm la ea. Este abur. Wow! Incredibil. Deci de-aia avem farfuriile alea separat. Cum e, Iuli? Să nu pui mâna. Nici nu știu să le mâncăm. Încă se prăjesc aici. Hai cum arată. Cred că mai veni. Fain loc. Gata, ne întoarcem de la masă. Am mâncat, ne-am răsfățat. Adrian și-a luat o bere.
Și acum am găsit el la jumătate de preț, sau mai puțin, și am mai luat 2 pentru mâine. De parcă nu găsea mâine. Și le-a luat de azi. Și ia uitați aici ce liber e orașul. E incredibil. Sperăm să avem apă caldă, că noi n-am mai făcut niciun duș cald în această perioadă. Eu am făcut câteva reci, Adrian nimic. Doar cu șervețele. Te-am spus la YouTube, gata. Hai să vedem, este vineri, în Kathmandu. Ne-a venit și nouă micul dejun, acum au bătut la ușă, ne-au adus niște cartofi cu fasole, niște pâinici de-astea, asta nu știu ce e, un ou, ceaiuri, cafele, lapte, restul le mai aveam noi pe aici de ieri, niște pâine, un chec, foarte bun chec, o să mergem să mai luăm, mandarine. Prăjitură cu fructe se numește. Da, e un chec cu câteva... Așa că am băgat aici în pădurică și avem ceai și cafea, nu? Avem ceai și cafea, da. Am pus mai întâi ceaiul și la urmă avem și cafea. Hai să vedem ce ne-au adus oamenii ăștia, dacă sunt bune. Oricum am mai luat o noapte aici. Eu mâine plec spre România, Iuli n-are planuri, ca de obicei. Mai rămân. Bine. Găsesc eu un plan.